o răspund din nou, mințea cu nerușinare asupra faptului că noi am fi fost informați într-un anume mod, ori eu am documente care arată foarte clar că informarea a fost abia după orele 2 în cursul zilei de ieri și în niciun caz dimineață. Noi am cerut niște măsuri preventive pentru a informa populația, pentru a nu se speria, pentru a ști ce anume ar trebui să facă, ce să nu atingă, ce să evite. Deci niște lucruri absolut elementare care ar fi trebuit să fie transmise și afișate în zona respectivă cu suportul celor de la primărie. Nici măcar această cerință a mea și a domnului primar nu a fost respectată. Deci în asemenea cazuri se afișează în zonă? Nu, noi am vrut ca măsură preventivă, da, se face acest lucru și eu și domnul primar am spus că acea adresă de măsuri de prevenire pe care trebuie să o adresăm populației să poată fi afișată pe raza respectivă ca cetățenii să știe ce ar fi bine să facă pentru a evita riscurile. Acea adresă la ora 7 l-am sunat pe domnul director Chirica și l-am întrebat, ați primit, ați pregătit ca să afișați? Că asta am discutat astăzi. Și nu mi-a spus, nu mi-au dat nimic încă. Cei de la DSV. Deci evident că oricum era deja mult prea mult. Dimineața am avut o discuție cu dumnealor, eu consider inadmisibil. Pentru că suntem și eu și dumnealor, la urmă urmei trebuie să avem o comunicare, trebuie să avem un respect instituțional și trebuie să le oferim cetățenilor informații ca să nu, dacă noi suntem incoerenți, ce fac.